În toamna anului 2019 am început masterul. Simultan cu acesta, am început stagiul la CCIFR, deoarece doream să văd modul în care teoria se armonizează cu practica. Diversitatea proiectelor pe care Camera franceză de comerț le întreprinde, modul în care aceasta se poziționează ca un catalizator al mediului de afaceri franco-român, se realizează datorită echipei, Consiliului Director și, bineînțeles, celor 550 de membri. Nous avons vu la France investir massivement en Roumanie avec l'arrivée de grandes sociétés. En 2001, les activités de la Chambre de commerce française en Roumanie se sont diversifiées en permanence. Nous avons suivi bien évidemment l'explosion absolument fulgurante des services. La Chambre, à mon époque, ça a été le développement des relations franco-roumaines, le rapprochement de la Chambre avec Paris et la mise en place de forums franco-roumains. Je réussis de dynamiser cette activité. Nous fêtons ce soir le 15e anniversaire de la CCIFR. 15 ans de réussite des entreprises françaises en Roumanie. L'ambition avec le conseil d'administration que nous avons formulé était de faire sortir la Chambre de ses murs, d'en faire une voix écoutée. La CCIFR, c'est l'association des entreprises franco-roumaines déterminées à réaliser leur plein potentiel en Roumanie. În urmă cu 15 ani, Saint-Gobain era unul dintre cei 3 câștigători ai primei ediții a trofeelor CCIFR. Premiul cel mai bun început a fost pentru noi o motivație în plus de a continua dezvoltarea afacerii Saint-Gobain în România. Le groupe Haussmann a participé à la création de la CCIFR en 1996 et nous sommes depuis membres actifs de l'association. Orange este partener de nădejde a călătoriei CCIFR în România, fiind alături de echipa neobosită de profesioniști franco-români încă de la început. Suntem mândri că am crescut împreună și extrem de bucuroși să continuăm cu voi cele mai frumoase proiecte. CCIFR este o comunitate foarte dinamică și competitivă, agilă și care acoperă toate sectoarele economiei românești, de la companii foarte mici până la companii foarte mari, cu o miză reală în economia României. La mulți ani, CCIFR. La mulți ani, CCIFR. Un grand merci, la mulți ani, CCIFR. Joyeux anniversaire pour la Chambre, la mulți ani. La mulți ani, CCIFR. La mulți ani, CCIFR. La mulți ani, CCIFR. Un très joyeux anniversaire à la CCIFR. La mulți ani, CCIFR. Joyeux anniversaire à notre chère Chambre. La mulți ani, CCIFR. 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 Cher CCIFR, la mulți ani. Je souhaite un très bon anniversaire, le 25e anniversaire à la CCIFR. Que de chemin parcouru pour faire en sorte que la CCIFR soit aujourd'hui cet acteur incontournable de la relation commerciale entre la France et la Roumanie.